E un pasaj care mi-i drag mie, toată Scriptura mi-i dragă, dar la un anumit moment, adică cu o anumită ocazie. Și cu această ocazie a rugăciunii pe care vrem să o facem pentru cauzele pe care le avem înaintea lui Dumnezeu, aș vrea să citesc un text din Matei, din capitolul 15, versetele de la 21 până la 28. Matei 15, versetele de la 21 până la 28. Cuvântul Domnului spune așa: Iisus, după ce a plecat de acolo, s-a dus în părțile Tirului și ale Sidonului. Și iată că o femeie cananită a venit din ținuturile acelea și a început să strige către el: Ai milă de mine, Doamne, fiul lui David, fiica mea este muncită rău de un drac. El nu i-a răspuns niciun cuvânt și ucenicii s-au apropiat și l-au rugat stăruitor: Dă-i drumul, că-și strigă după noi. Drept răspuns, el a zis: Eu nu sunt trimis decât la oile pierdute ale casei lui Israel. Dar ea a venit și s-a închinat zicând: Doamne, ajută-mi! Drept răspuns, el a zis: Nu este bine să iei pâinea copiilor și să o arunci la căței. Da, Doamne, a zis ea, dar și căței mănâncă fărâmiturile care cad de la masa stăpânilor lor. Atunci Iisus a zis: O femeie, mare este credința ta, facă-ți-se după cum voiești. Și fiica ei s-a tămăduit chiar în ceasul acela. Amin. Nu așa că e fascinant acest episod și în același timp e un episod controversat? Mi-aduc aminte că la un moment dat vorbeam despre la lucru, lucram la cealaltă firmă și i-am zis șefului că și căței mănâncă se hrănesc cu fărmiturile care cad de la masa stăpânului. Și el în replică, deci nu mi-aduc aminte exact contextul, dar el în replică a spus: Păi, vouă vă rămân cablurile acestea de cupru. Știți, le puteam valorifica, le puteam duce la astea sfărămiturile care cad de la masa stăpânului. Și, bineînțeles, a fost amuzant atunci pentru noi. Bine, era un câștig destul de substanțial, dar a fost amuzantă situația respectivă. În schimb, în situația aceasta, situația este una destul de dramatică. O femeie avea pe fiica ei, care, spune Biblia, era muncită rău de un drac. O situație dramatică, o situație în care ea nu avea unde să se ducă. Statutul ei era și mai rău, având în vedere că era cananită, da? Și era privită într-un fel destul de inacceptabil, dacă aș putea să zic, până la urma urmei. La un moment dat, și noi ne găsim în situații în care nu avem unde să ne ducem. Și noi, la un moment dat, ne găsim în situații în care sunt fără ieșire. Și mă gândesc că fiecare dintre dumneavoastră ați avut cel puțin un moment în care ați spus: Doamne, nu mai pot, nu știu unde să mă mai duc. Mi-am folosit toate relațiile mele, mi-am folosit toate sursele mele, m-am dus și în stânga și în dreapta, am încercat și leacuri băbești, știți cum zicem noi, am fost și la spital, doctorul nu mi-a dat nicio șansă, am încercat și în situația cealaltă, nu-i neapărat să fie un caz de boală, să fie o situație din care nu mai poți să mai ieși. Și ceea ce a făcut interesant femeia aceasta e că l-a făcut pe Domnul Iisus Hristos să exclame: O femeie, mare este credința ta. Și Domnul Iisus Hristos de foarte multe ori duce pe om până în punctul acela în care nu mai are niciun sprijin, ca acolo să se vadă credința lui. Nu să vadă el credința din om, ci să vadă omul acela credința din el. Și interesant ceea ce îi spune Domnul Iisus Hristos: facă-ți-se după cum voiești. După cum voiești. Cu alte cuvinte, spune Domnul Iisus Hristos: ai ajuns într-o situație în care credința ta suficientă îți va da rezolvare la problema pe care o ai. Și fiica ei, spune cuvântul Domnului, s-a dămăduit chiar în ceasul acela. Dar hai să vedem câteva caracteristici care să ne slujească, dacă pot să zic așa, în timpul acesta de rugăciune care ne stă înainte. E foarte interesant că femeia aceasta insistă la Domnul Iisus Hristos. Se duce la Domnul Iisus Hristos, îl caută pe Domnul Iisus Hristos, se închină înaintea Domnului Iisus Hristos și are cuvinte pline de reverență: Ai milă de mine, Doamne, fiul lui David, fiica mea este muncită rău de un drac.
Cuvintele acestea sunt foarte interesante. Domnul Iisus Hristos pare că îi întoarce spatele și sunt momente în care și noi, atunci când ne rugăm, parcă rugăciunea noastră nu depășește tavanul încăperii în care suntem. Parcă Dumnezeu este surd la rugăciunea noastră. Și noi ne regăsim în situații în acestea, în care parcă rugăciunea noastră nu se leagă. Parcă lucrurile se blochează undeva. Parcă Dumnezeu este surd și nu ne aude. Sunt situații din acestea. Domnul Iisus Hristos își continuă drumul, femeia aceasta după el, ai milă de mine, Doamne. Și la un moment dat exasperați ucenicii, cei care erau în jurul Domnului Iisus Hristos, dă-i drumul, că strigă după noi. Intră, dacă vreți, fără să vrea chiar și ucenicii Domnului Iisus Hristos în această rugăciune de cauze. La un moment dat sunt oameni în mijlocul nostru care stăresc într-o direcție și la un moment dat zici, tot se chinuie omul acesta, hai să-l sprijinesc și eu în rugăciune. Haideți să-l aduc și eu înaintea Domnului. Tot vine cu cauza aceasta și de atâtea ori ți-o repetă încât îți rămâne în minte și te duci cu ea acasă câteodată. Te duci cu cauza aceea acasă și te rogi pentru omul acela. Și nu-s puține persoane pentru care m-am rugat și după această rugăciune de cauze. Fie că stăteam la semafor, fie că eram la lucru. La un moment dat, Duhul lui Dumnezeu mi-a adus aminte de cauza respectivă. Câteodată sunt oameni în mijlocul nostru care nu au nevoie de susținerea noastră. De acest dă-i drumul că își strigă după noi. Acest dă-i drumul că își strigă după noi îl determină pe Domnul Iisus Hristos să se întoarcă spre femeia aceea sau spre ucenici și să-i spună drept răspuns, El a zis, nu sunt trimis decât la oile pierdute ale casei lui Israel. Misiunea mea, lucrarea mea, planul meu este cu totul și cu totul altul, spune cumva Domnul Iisus Hristos. Dar ea a venit și i s-a închinat, iar un aspect foarte interesant. Deci, în primul rând, femeia îl caută stăruitor, mai apoi vin și ceilalți care se alătură cauzei ei, da? Și atunci când Domnul Iisus Hristos răspunde, zice, i s-a închinat, Doamne, ajută-mi, insistență, perseverență. Asta înseamnă să stăruiești până la urmă. Am deformat la un moment dat cuvântul acesta stăruință. Asta înseamnă să stăruiești. Să ai o cauză și să o aduci necetat înaintea lui Dumnezeu. Doamne, ajută-mi. Și Domnul Iisus Hristos are un răspuns dur. Un răspuns dur pentru ea. Un răspuns care poate fi interpretat greșit, dar e dur pentru că Domnul Iisus Hristos vrea să scuture, dacă pot să zic așa, toate poate preconcepțiile pe care le avem câteodată, toate gândurile, câteodată avem gânduri foarte înalte despre noi. Ne bate cu pumnul în piept că noi suntem credincioși, că ne răspunde tot timpul Domnul la rugăciune. Domnul Iisus Hristos răspunde foarte dur, se întoarce spre ea și zice, nu este bine să iei pâinea copiilor și să o arunci la căței. Nu e bine să faci lucrul acesta. Cu alte cuvinte, îi zice, lucrarea aceasta nu e pentru tine. Tu ești cananită. Eu am venit cu un alt scop. Eu am venit la copiii lui Israel. Dar să știți că lovitura aceasta nu lovește doar în femeia aceasta. Lovește și în poporul Israel care îl respinge pe Domnul Iisus Hristos. Tu vii la mine și cer ca lucrarea mea să se vârșească în viața ta și în familia ta, dar uite că am în jurul meu o grămadă de israeliți care nu mă cunosc, care nu mă înțeleg, care mă resping. Eu n-am venit pentru tine, am venit pentru ei. Și de fapt, indirect, Domnul Iisus Hristos le demonstrează celorlalți din jur că El a venit pentru toți oamenii care cred în Domnul Iisus Hristos. Da, Doamne, zice ea, și mă gândesc că nu sunt cuvintele ei, nu e o înțelepciune care vine de la diavolul. Nu e o înțelepciune care vine pentru că a studiat într-o școală. Nu e o înțelepciune pe care vine că, a stat la picioarele nu știu căruia învățător. Nu-i de acolo. Eu cred că are o altă sursă. Domnul Iisus Hristos vrea să demonstreze ceva în punctul acesta. Da, Doamne, a zis ea, dar și căței mănâncă firmiturile care cad de la masa stăpânilor lor. E o componentă esențială atunci când venim înaintea Domnului și ne rugăm. Și anume smerenia. Să te smerești înaintea lui Dumnezeu. Să nu te lași doborât poate de piedicile pe care de care ai parte atunci când vii în rugăciune. Da, Doamne, da, a zis ea, dar și căței mănâncă fărmiturile care cad la masa stăpânilor lor. Îl recunoaște pe Domnul Iisus Hristos ca stăpân. Atunci i-a zis Iisus, o femeie, mare este credința ta, facă-ți-se după cum voiești și fiica ei s-a tămăduit chiar în ceasul acela. Să știți că nu trebuie să fie un context special.
Nu trebuie să fii nu știu în ce adunare, nu trebuie să fii nu știu în ce loc, nu trebuie să fie nu știu ce predicator ca să te determine să faci ceea ce a făcut femeia aceea. Locul acesta, momentul acesta e un loc și un moment potrivit. Iisus Hristos este prezent în mijlocul nostru. Cred lucrul acesta cu mare putere. Cred că e voia Lui să fim aici, atât cât am venit. Cred că are un scop cu fiecare dintre noi. Și e un moment oportun în care poți să vii cu rugăciunea ta și să-i spui: Doamne, ai milă de mine. Ai milă de mine. Umblă la cauza mea, umblă la situația mea și Dumnezeu va lucra.